De poți fi calm atunci când toți se pierd cu firea în jurul tău și spun că e vina ta? De crezi în tine chiar când omenirea nu mai crede, dar s-o crezi ar vrea? Dacă de așteptare nu ostenești nici când, nici de minciună goală nu-ți clatini gândul drept, dacă privit cu ură nu te răzbuni urând și totuși nu-ți pui mască de sfânt sau de înțelept. Dacă aștepți, dar nu cu sufletul la gură și nu dezminți minciuni mințind, ci drept, de nu răspunzi la ură tot cu ură, dar nici prea bun să pari, nici prea înțelept. Sau când hulit de oameni, tu nu cu răzbunare să vrei a le răspunde, dar nici cu rugăminți. De poți visa, dar nu-ți faci visul astru, de poți gândi, dar nu-ți faci gândul țel, de poți să nu cazi pradă disperării, succesul și dezastrul, privindu-le la fel. De rabi să auzi cuvântul cândva rostit de tine, răstălmăcit de oameni murdar și prefăcut, de rabi văzându-ți idealul distrus și din nimic, să-l reclădești cu ardoarea fierbinte din trecut. De poți risca pe o carte întreaga ta avere și tot ce-ai strâns o viață să pierzi într-un minut și atunci, fără a scoate o vorbă de durere, să începi agoniseala cu calm de la început. De poți rămâne tu în marea gloată, cu regi tot tu, dar nu străin de ea, dușman, om drag, răni să nu te poată, de tot să-ți pese, dar de nimeni prea. De poți prin clipa cea neiertătoare să treci și să o întreci gonind mereu, vei fi pe întreg pământul de plin stăpânitor și mai presus de toate un gentleman, dragul meu. Mulțumesc!